Indicatori ai tendinței centrale. Ce este mediana? Valoarea care împarte distribuția în două jumătăți egale. Cum se calculează mediana în R? Median, paranteză, B de cap, 4, dolari, AC cu litere mari, închidem paranteza. Ce este modulul? Valoarea cu frecvența absolută cea mai mare. Cum se numește o distribuție cu două moduri? Bimodală. Cum este influențată media aritmetică de valorile extreme? Este sensibilă. Ce proprietate are suma abaterilor valorilor față de medie? Este egală cu 0.